Punguța cu 2 bani. Era odată o babă și un moșneag. Baba avea o găină și moșneagul un cocoș. Găina babei se oa de câte 2 ori pe fiecare zi și baba mânca o mulțime de ouă, iar moșneagului nu-i da niciunul. Moșneagul într-o zi își pierdu răbdarea și zise: Măi, babă, mănânci ca în târgul lui Cremene. Ia dă-mi și mie niște ouă ca să-mi prind pofta măcar. Da, cum nu? Zise baba, care era foarte zgârcită. Dacă ai poftă de ouă, bate și tu cocoșul tău să facă ouă și îi mânca. Că eu așa am bătut găina și ia-că tot, cum se ouă. Moșneagul, pofticios și hapsând, se ia după gura babei și, de ciudă, prinde iute și de grabă cocoșul și dă o bătaie bună zicând: Na, ori de ouă, ori du-te de la casa mea, ca să nu mai strigi mâncarea degeaba. Cocoșul, cum scăpă din mâinile moșneagului, fugi de acasă și umbla pe drumuri bezmete. Cum mergea el pe drum, numai iată găsește o punguță cu 2 bani. Și cum o găsește, o și ia în plisc și se întoarce cu dânsa înapoi spre casa moșneagului. Pe drum se întâlnește cu o trăsură cu un boier și cu niște cucoane. Boierul se uită cu băgare de seamă la cocoș, vede că în plisc are o punguță și zice vizitiului: Măi, ia dă-te jos și vezi ce are cocoșul cel în plisc. Vizitiul se dă iute jos din capra trăsurii și cu un fel de meșteșug prinde cocoșul și luându-i punguța din cioc o dă boierului. Boierul o ia fără păsare, o pune în buzunar și pornește cu trăsura înainte. Cocoșul, supărat de asta, nu se lasă, ci se ia după trăsură spunând neîncetat: Cucurigu, boier mare, dați punguța cu 2 bani. Boierul, înciudat, când ajunge în dreptul unei fântâni, zice vizitiului: Mă, ia cocoșul ăsta obraznic și îl dă în fântâna aceea. Vizitiul se dă iarăși jos din capră, prinde cocoșul și l zvârle în fântână. Cocoșul, văzând această mare primejdie, ce să facă? Începe a înghiți la apă și înghite până ce înghite toată apa din fântână. Zboară de acolo afară și iară se ia în urma trezurii zicând: Cucurigu, boier mare, dați punguța cu 2 bani. Boierul, văzând aceasta, s-a mirat cumplit și a zis: Mă, dar al naibii cocoșul ăsta? Ei, lasă că ți-o dai eu ție de cheltuială, măi crestatule și pintenatule. Și cum ajunge acasă, zice unei babe de la bucătărie să ia cocoșul, să-l zvârle într-un cuptor plin cu jăratic și să pună o lespede la gura cuptorului. Baba, când nuasă la inimă de cuvânt, face cum i-a zis stăpânăsul. Cocoșul, cum vede și asta mare nedreptate, începe a vărsa la apă și toarnă el toată apa cea din fântână pe jăratec, până ce stinge focul de tot și se răcorește cuptorul. Ba încă face și o apăraie prin casă de s-a înverzit de ciudă hârca de la bucătărie. Apoi dă o bleandă lespezi de la gura cuptorului, iese teafăr și de acolo, fugă la fereastra boierului și începe a trânti cu ciocul în geamuri și a zice: Cucurigu, boier mari, dați punguța cu 2 bani. Măi că mi-am găsit beleaua cu dihania asta de cocoș, zise boierul cuprins de mirare. Titiu, ia-l de pe capul meu și zvârle-l în cireada boilor și a vacilor. Poate vreun buhaie înfuriat i-o venit de hac, l-o lua în coarne și om scăpa de supărare. Vizitiul iarăși ia cocoșul și îl zvârle în cireadă. Atunci bucuria cocoșului, să-l fi văzut cum înghițea la buhăi, la boi, la vaci și la viței, până a înghițit el toată cireada și a făcut un pântece mare, mare cât un munte. Apoi iar vine la fereastră, întinde aripile în dreptul soarelui, de întunecă de tot casa boierului și iarăși începe: Cucurigu, boier mare, dați punguța cu 2 bani. Boierul, când mai vede și asta dândănaie, crapă de ciudă și nu știa ce să mai facă, doar va scăpa de cocoș. Mai stă boierul cât stă pe gânduri până-i vine iarăși una în cap. Am să-l dau în haznaua cu bani, poate va înghiți la galben, i-a sta vreunul în gât, s-a necat și o-i scăpa de dânsul. Și, cum zice, umflă cocoșul de o aripă și îl zvârle în haznaua cu bani, căci boierul acela, de mult bănărit ce avea, nu-i mai știa numărul. Atunci cocoșul înghite cu lăcomie toți banii și lasă toate lăzile pustii. Apoi iese și de acolo, el știe cum și pe unde, se duce la fereastra boierului și iar începe: Cucurigu, boier mare, dați punguța cu 2 bani. Acum, după toate cele întâmplate, boierul, văzând că n-are ce-i mai face, ia zvârle punguța. Cocoșul o ia de jos cu bucurie, se duce în treaba lui și lasă pe boier în pace. Atunci
Toate păsările din ograda boierească, văzând voinicia cocoșului, s-au luat după dânsul, de ți se părea că e o nuntă și nu altceva. Iar boierul se uita galeș cum se duceau păsările și zise oftând: ducă-se și cobe și tot, numai bine că am scăpat de belea, că nici lucru curat n-a fost aici. Cocoșul însă mergea țanțoș, iar păsările după dânsul, și merge el cât merge până ce ajunge acasă la moșneag și de pe la poartă începe a cânta: cucurigu, cucurigu. Moșneagul, cum aude glasul cocoșului, iese afară cu bucurie și când își aruncă ochii spre poartă, ce să vadă? Cocoșul său era ceva de speriat. Elefantul ți se părea purice pe lângă acest cocoș și apoi în urma lui veneau cârturi nenumărate de păsări, care de care mai frumoase, mai cucuiete și mai boghete. Moșneagul, văzând pe cocoșul său așa de mare și de greoi și înconjurat de atâta mari de galițe, i-a deschis poarta. Atunci cocoșul i-a zis: stăpâne, așterne un țol aici în mijlocul ogrăzii. Moșneagul, iute ca un prâsnel, așterne țolul. Cocoșul atunci se așează pe țol, scutură puternic din aripi și îndată se umple ograda și livada moșneagului, pe lângă păsări și de cirezi de vite. Iar pe țol toarnă o movilă de galbeni, care strălucea la soare dezlua ochii. Moșneagul, văzând aceste mari bogății, nu știa ce să mai facă de bucurie, sărutând mereu cocoșul și dezmierdându-l. Atunci Iaca și baba venea nu știu de unde și când a văzut unele ca acestea, nu-i mai sclipeau răutăcioasei ochii în cap și pleznea de ciudă. Moșnege, zise rușinată, dă-mi și mie niște galbeni. Ba, puneți pofta în cui, măi babă, când ți-am cerut ouă, știi ce mi-ai răspuns? Bate acum și tu găina, să-ți aducă galbeni, că așa am bătut eu cocoșul, știi tu din a cui pricină și ia ca ce mi-a adus. Apoi baba se duce înapoiată, găbuiește găina, o apucă de coadă și o ia la bătaie, dezvenea să-i plângi de milă. Biata găină, cum scăpă din mâinile babei, fuge pe drumuri. Și cum mergea pe drum, găsește și ea o mărcică și o înghite. Apoi repede se întoarce acasă la babă și începe de pe la poartă: cot, cot, codac, cot, cot, codac. Baba iese cu bucurie înaintea găinii. Găina sare peste poartă, trece iute pe lângă babă și se pune pe cuibar. Și după vreun ceas de ședere sare de pe cuibar cotcodăcind. Baba atunci se duce fuga să vadă ce i-a făcut găina. Și când se uită în cuibar, ce să vadă? Găina se oase o mărcică. Baba, când vede că și-a bătut găina joc de dânsa, o prinde și o bate până o moară în bătaie. Și așa baba cea zgârcită și nebună a rămas de tot săracă, lipită pământului. De acum a mai mâncat și răbdări prăjite în loc de ouă, că bine și-a făcut râs de găină și a ucis-o fără să-i fie vinovată cu nimica sărmana. Moșneagul însă era foarte bogat. El și-a făcut case mari și grădini frumoase și trăia foarte bine. Pe babă de milă a pus o găinăriță, iar pe cocoș îl purta în toate părțile după dânsul, cu salbă de aur la gât și încălța cu ciuboțele galbene și cu pinten la călcâie, de ți se părea că e un irod de cei frumoși, iar nu cocoș de făcut cu borș.